Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă invit alături de mine să pregătim un cozonac minunat de sărbători. Acestui cozonac îi se spune potița și este o rețetă cu origine din Slovenia. Se aseamănă foarte mult cu cozonacul românesc, având la bază practic aceleași ingrediente, singura diferență specifică este mai mult însuși modul de împăturire. Este pufos, aromat și umplut generos cu o cremă delicioasă de nucă și cacao. Haideți să începem! Mai întâi vom pregăti o maia. Într-un mic bol adăugăm laptele călduț, o linguriță din cantitatea totală de zahăr și drojdie uscată. Amestecăm puțin și adăugăm 2 linguri pline cu vârf din cantitatea totală de făină. Amestecăm totul bine împreună și acoperim bolul cu o folie alimentară. Vom lăsa maiaua într-un loc călduț timp de aproximativ o jumătate de oră. După jumătate de oră, cernem făina în bolul în care vom frământa aluatul. Eu voi folosi mixerul planetar și deci voi adăuga toate ingredientele în bolul lui. Adăugăm restul zahărului, sarea, un ou și 2 gălbenușuri, pasta sau esență de vanilie, coaja de la o portocală medie sau o lămâie, maiaua pregătită mai devreme și apă călduță. Atașăm cârligul pentru frământarea aluatului și pornim mixerul la viteză mică. În ce privește făina potrivită pentru acest aluat, vă recomand să folosiți o făină cu cel puțin 12% conținut de proteină. Făina pe care am folosit-o în această rețetă este de 13%. Această făină ne oferă un conținut mai mare de gluten, care ne ajută să obținem un aluat mult mai elastic și eventual un cozonac mult mai pufos. Elasticitatea aluatului este un factor în special de important pentru această rețetă, pentru că va trebui să-l întindem într-o foaie destul de subțire. Menționez de asemenea că toate ingredientele specificate în grame au fost cântărite pe un cântar de bucătărie și vă îndemn să nu adăugați mai multă făină decât cantitatea indicată în rețetă. Când aluatul s-a adunat, începem să adăugăm câte un cubuleț din untul la temperatura camerei. Permitem mixerului să incorporeze bine untul înainte de a adăuga următorul cubuleț. După care vom lăsa mixerul să frământe aluatul la viteza a doua timp de 10 minute. După 10 minute de frământare, oprim mixerul. Observați că aluatul este încă foarte lipicios. Îl scoatem de pe cârlig, acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm aluatul să se odihnească timp de 10 minute. După 10 minute de odihnă, vom continua să frământăm la viteza a doua pentru încă 15 minute. Veți observa cum aluatul își schimbă treptat structura, devenind mai lucios, mai elastic și se va desprinde de pe marginile bolului. După 15 minute, aluatul este încă ușor lipicios, dar este neted și se desprinde cu ușurință de cârlig. Pentru a vedea dacă aluatul a fost frământat suficient, vom face următorul test. Luăm o mică bucată de aluat și o întindem cât de subțire posibil, obținând o fereastră aproape transparentă. Dacă aluatul nu se rupe, atunci este gata. Dacă se rupe, atunci îl mai frământați pentru câteva minute și testați din nou. Punem aluatul într-un bol uns cu puțin ulei și îl acoperim cu o folie alimentară. Lăsăm aluatul adăspit într-un loc călduț până când își dublează volumul. În dependență de temperatura încăperii, acest lucru va dura între 2 și 3 ore. Între timp să pregătim umplutura. Într-un procesor de mâncare sau un blender adăugăm miezul de nucă prăjit și îl procesăm până obținem o consistență destul de fină. Transferăm nuca într-un bol încăpător, iar într-o cratiță adăugăm laptele, untul, zahărul și praful de cacao. Amestecăm totul împreună la foc mediu până untul se topește. La primele semne de fierbere, luăm cratița de pe foc și turnăm compoziția peste miezul de nucă. Amestecăm totul bine împreună, apoi adăugăm un gălbenuș de ou și îl incorporăm.
Trebuie să obținem o consistență destul de densă, foarte semănătoare cu o pastă. Acoperim umplutura cu o folie alimentară atingând suprafața și o lăsăm să se răcească complet. Aluatul nostru a crescut, e foarte frumos. Îl răsturnăm pe blatul de lucru uns cu puțin ulei și îl vom apăsa ușor cu mâinile. După care îl vom întinde cu un sucitor într-o formă de dreptunghi. Foaia pentru acest cozonac trebuie întinsă foarte subțire, motiv pentru care, după ce devine greu de întins cu sucitorul, vom lua aluatul și îl vom întinde cu atenție cu mâinile. Tragem de la centru spre margini și îl întindem până obținem un dreptunghi de aproximativ 70 pe 45 de cm. Iar acum vom distribui crema de nucă. Această cremă se întinde mai greu, așa că va trebui să aveți puțină răbdare cu ea, mai ales pentru a nu rupe aluatul. Cel mai ușor este să o întindeți cu o paletă. Nu vă grăbiți, distribuiți-o cât mai uniform pe întreaga suprafață, lăsând cel mult jumătate de centimetru de la margini. Rulăm foaia cât de strâns posibil. Aranjăm ruloul obținut ca în felul următor și îl vom așeza atent într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperim cozonacul cu o folie alimentară și îl vom lăsa din nou să crească până când își dublează volumul. La mine acest lucru a durat în jur de 2 ore. Ungem cozonacul cu un ou bătut cu puțin lapte și îl dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. Coacem cozonacul la această temperatură pentru primele 15 minute, după care vom scade temperatura la 150 de grade și vom coace pentru încă circa 40-45 de minute. Dacă observați că se rumină prea mult, prea devreme, puteți acoperi suprafața cu o hârtie de copt. Cozonacul meu este gata, îl scoatem din formă și îl lăsăm să se răcească pe un grătar. E cel mai bine să lăsăm să se răcească în poziție culcată și din când în când îl întoarcem de pe o parte pe alta. Tradițional, potița se presară cu zahăr pudră, însă îl puteți păstra și așa. Fiind foarte moale, eu l-am lăsat să se răcească peste noapte și l-am tăiat abia a doua zi. Cozonacul este foarte aromat, iar gustul e foarte bine balansat, crema are un gust intens de cacao cu o aromă plăcută de nucă, iar textura este practic ca vata. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă invit cu drag să explorați și alte rețete minunate de sărbători pe canal. Poftă bună! Pa, pa!